Bună seara, mulțumim frumos pentru aplauze, aplauze de fapt pentru dumneavoastră că sunteți frumoși astă seară și am fost invitați la o nuntă superbă. Vreau aplauze pentru cineri, pentru mireasă, pentru socri mici și socri mici care am auzit că sunt și socri mari. Bravo pentru miresică, pentru moașa. Unde? Bă, ce bună e moașa. Ai văzut-o pe moașa? Moașa bună, rău. Toate, la noi în zona asta, Cornele, toate moașele sunt bune. Dăm și mie un pic așa. E, să vă spun și eu bună seara. Numai e puțin. O mare onoare și o mare bucurie pentru tine. 10, și 2. Pentru mine. Mai încet puțin, mai încet un pic. Pe cine? Pe mine? Nu, nu, tu, tu. Eu sunt bine cu voi. Îi rugăm pe domnii cu camerele să se ducă un pic mai în spate. Frumos. Înțelegeți că altfel domnii de la masă care ne-au plătit nu ne văd absolut deloc. Urcați-vă pe candelabre. Nu, numai asta ce vreau să vă rog. Care și te rog frumos, pleacă dracu cu pisica asta. Ce e asta de aici? E motan, nu e? A, e motan, da, bravo. Asta. Care nu aveți acreditare, da, hai. Care nu aveți acreditare, care nu sunteți olteni, da? Mucles. Du-te dracu de aici și tu. Nu tu. Tu, cine? Cornele, nu mă, că cu nu mine vorbeam. Vorbeai, mă? Păi nu, că tu ești deja oltean acum, bă. Bă, țărane, uite ce față de oltea, mă, nebunule. Pe cuvântul meu, ai auzit? Ce? Că la Severin lumea nu mai scrie pe poartă, avem câine rău, știi? Dar ce scrie, mă? Scrie, avem moldovean în gazdă. Bine, bă, hai. Aplaudați-l să nu se supere, Cornel, vă rog eu frumos, că l-am invitat astă seară, am zis, du-te, dracu-te. Ăsta vorbește, ăsta care taxul, când a văzut franzelă prima dată, a mâncat-o cu pâine. Uitați-vă, ră. Tata a mâncat-o cu pâine. Știți că ăștia de la Craiova nu mănâncă castraveți murați? Cine, noi? Voi, da. De ce? Că nu vă încape cap un borcan. Hai, n-ați cu vrăjeala asta. Fii atent, n-am venit încoace să ne apucăm de asta. Ne-am apucat, haideți să-i salutăm. Unde e socru mic? Unde e socru mic? Unde e Marinel? Unde plecă? Marinele, unde, unde ești, mă, mâncă? Unde? Soacra mică, unde s-a dus? Unde, mă? Bă, mi s-a vorbit de socru mic, ia să-l văd. Unde? Unde e, mă? Ia uite, bă, mi-a zis că e înalt, că e put, că e... Dar nu trebuie să... Nu știi pe Marinel ce pofticeze. Da, da. Bine, să-ți dea Dumnezeu sănătate, să fii sănătos. Am înțeles că îl iubești pe Elvis ca pe copilul tău. Aplauze! Asta e un lucru extraordinar. Felicitări și dumneavoastră. Am auzit că ești mai mare cu 2 zile decât el. Da. Ce? Vrei să spun ceva? Că nu se înțelegeau dacă n-au avea aceeași vârstă. Așa e frumos, bravo. Nașele... Păi și eu sunt de-o seamă cu soacră mea. Soacră mea mai mare cu 2 ani, ca bine. Ba nu, e de-o seamă cu pala de soacră mea. Sunt de-o seamă cu măta. Mai nu, cu, ma... cu mama. Cu mai... Așa vorbești tu de mama. Care când te duci la Craiova îți dă cotoiul cel mai mare. Mâncai și cotoile. Da, bravo. Damelor și domnilor... Încă o dată să trăiască Conul Marinel. Să dea Dumnezeu sănătate și nevastă. Să trăiască copilașii, și... să fie într-un ceas cu noroc, viața lungă, să fie frumos. Aplauze, să fie și aplauze pentru ei și casă de piatră. Să le dea Dumnezeu sănătate. Să spun ceva, fratele meu Elvis. Elvis Presley. Ați văzut în prezentarea aia. Știi de ce vreau să-i mulțumesc frumos? Are suflet de artist, a vorbit așa de frumos la telefon, ne-a rugat, domnule, noi vă iubim foarte mult. Plus de asta, când am auzit că este vorba de Severin, am zis, mă mai duc o dată, opa, copiii, măi. A născut o doamnă. Nu a născut, că e deocamdată mai e puțin. Așa, marea mea bucurie a fost că ne-a invitat și ne-a spus că ne iubește de când era mic. Cât de mic era, bă, înseamnă că suntem și noi bătrâni, a? Tu da, eu nu. Tu nu ești, nu? Știi nu. Că ce mai faci, ceva îmi bat, ce da? Ce? Fac pipi, cacă, da. Da, ha, bravo, tu da. Doamnelor și domnilor, vrem să vă spunem că astă seară vom încerca... Ce ai zis? Numai puțin, n-am zis, eu a zis altcineva, dar nu contează. Ce? Ai făcut bine că te-ai întors înspre mine, pentru că am scris câteva cuvinte frumoase, da? Pe care vreau să le dedic tinerilor căsătoriți în această seară. Bă, da? Numai puțin, să se filmeze, vă rog foarte frumos. Da. Sunt vorbe de duh, de emoție deplină. Te rog frumos, te rog. Vă dorim să fiți cei mai veseli, cei mai fericiți, chiar cei mai duioși, cei mai frumoși. Să fiți cei mai atenți, cei mai îndrăgiți, cei mai realiști, irepetabili. Vă urăm să fiți buni, să fiți severi și slabi și puternici, fie ca visurile de acum să vi se împlinească, aveți grijă de încrederea, speranța și înțelepciunea voastră. Iar eu, cu Romica, la nunta noastră, la nunta voastră... La nunta noastră, nu! Cu toate că facem 30 de ani acum, că aia-și lentil. Iar eu, cu Romica, la nunta voastră, v-am făcut un transfer bancar
anual de 365 de zile, cu noroc, sănătate și fericire, să le folosiți cu dragoste și optimism. La mulți ani! La mulți ani! Foarte frumos! Bravo! O să... poate nu știți așa pe Cornel, pe bunul meu prieten, așa în profunzime, el este un sentimental prin excelență, este un moldovean de la... Băi, asta mică, dați-i un diazepam, vă rog eu frumos ceva. Că ne-a omorât, zici că e maricica puică, pe cuvântul meu, de n-a alergat, a făcut șanț pe aici. Așa, nu contează, copiii noștri, bucuria noastră... Doamne, asta e pe piniera, că sigur. Nu prea avem atletism, da. Sigur, bravo. Pe când încep mămicile să alerge, asta mă interesează. Mămicile aici, în zonă, sunt cu minți, nu sunt ca la moldoveni, știi că moldovencele le mănâncă ca pe... Deci, bine, nu că nu și în zona noastră. La... Când mi-am adus aminte că vorbi de nuntă acum, bă, stai cu aparatul ăsta exact în fața lui Elvis. Pleacă de acolo și acolo. Nu știi de ce mă deranjează? Că mi-a dat bani, nu de alta, și da. Vrea să mă și vadă. Da. Ca să știe de câți bani. Nu de aia, dar dacă stă mult acolo, zice, bă, eu nu v-am văzut. Să moară mamă, eu nu mai văd nimic. Mi-a pus să-l apelinarul în cap acolo. Vreau să spun că mi-am adus aminte vis-a-vis de nuntă. Unde-i socrul mic? S-a așezat la masă. Unde? Nu mă, nu, pe cuvântul meu, dacă nu văd... Piftia. Unde ești? Te așeza și acolo, pe cuvântul meu de onoare. Zici că ai datorii. Vino mai în față. Te rog eu, hai să... Pe cuvânt, păi nu se poate să nu te vede. Stăm pe el o perioadă. Păi, altfel, noi pentru cine? Noi pentru cine jucăm? Păi... Acum să te vedem, bravo, stai acolo. Nemarinele, iei pe toți ca să nu faci două drumuri, te rog frumos. Da? Bravo. Vrem să intrăm în atmosferă. Și ai... de ce l-ai chemat? L-am chemat să stea lângă noi, să-l vadă lumea. Da? Am înțeles. Lângă Finu. Lângă Finu? Lângă Finu Gheare, bravo. La noi e naș ăla. La alții sunt fini, depinde. Gheare să fie, da? Ai dat drumul la melodie? Hai, din palme ca să ne încălzim puțin. Ascuțociu și cu palade, e mare chef, mare petrecere. E momentul ca să vă distrați cu noi. Că palade este moldovean și ăsta fără păr este oltean. Și o să iasă mare tărăboi. Și s-o facem lată încă o dată, să țină noaptea până în zori. Așa să fie! S-o facem lată necenzurată, cum am făcut-o de-atâtea ori. De-atâtea ori! Atenție! Băieții cu machiala, da? Ușor, atenție! Ascultați vorbele, da? Dacă nu vă țin picioarele, mai lăsați din mână sticlele, ca să nu vă care în spate rudele. De ce? Că-s prea scumpe băuturile și nu ne țin buzunarele, și atunci care -s rezolvările, vă spun. Atenție! S-o facem lată. Cu ce? Cu apă plată și combinată cu sifon. De ce, mă? Chiar și ficatul, aha, parcă e altul, și ajunge acasă ca un domn. Da, ca un domn? Da, ca un domn? Și acum pentru domnișoare, da? Vă rog frumos. De onoare că am văzut ce era acolo. Oh, să ai pe grijă toate fetele, unde-și pun băieții mâinile, ca să nu încurcăm borcanele, da, da. De ce, Cornele? Că se mai întâmplă și erori. Au! Și te întorci cu un copil din flori. Mi s-a întâmplat. Și de aici adăm în altele, da, da. Și din palme, n-o faceți lată. Hai, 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 cu altă fată. Participați! Decât cu cele care vor. Vrea cineva vreo domnișoară? Că dintr-o dată ajungi chiar tată, de la o mână pe picior. Da, pe picior. Da, pe picior.
Și acum cântăm cu Meri melodia asta, da? Strofa asta, da? Ia-uzi! Să lăsăm în spate grijile și în față bucuriile, să înceapă seara cu Andrei. De ce? Viața e scurtă, să o lungim cumva, dacă nu vă învățăm ceva, să cântați cu noi acest refren. Și s-o facem lată, așa, încă o dată, așa, am un capac talentul, să țină noaptea până în zori. S-o facem lată, necenzurată, cum am făcut-o de-atâtea ori. De-atâtea ori, hai! De-atâtea ori, de-atâtea ori, de-atâtea ori, de-atâtea ori. Bravo! Ați dansat foarte bine, felicitări, extraordinar. Thank you very much. Doamna Mireasa, extraordinar. Foarte frumos, ia loc, vă rog frumos, așezați-vă. Doamnelor și domnilor, Cornele, dragă. Da, dragul meu. Vreau să spun, pentru că astă seară văd aici oameni de suflet gata, puși pe distracție, pe bună. Știi ce vreau să te întreb? Te rog. Mă, știi de ce fug oltenii în noaptea de înviere după salvare? Nu știu de ce. Ca să-i pup pe crucea. Da. Vreau să te întreb ceva. Tu știi că la noi aici în Oltenia e o vorbă. Eu, de fapt, se întâmplă mai multe lucruri. Știi, știi de ce îi îngroapă pe olteni cu fundul în sus? Ce facem? Îi îngroapă cu fundul în sus. Serios? Serios. De ce? Ca să-i pupe în curea care vorbesc de ei, știi? Vă rog eu frumos. Aplauze. Unde vă place, aplaudați, că e o seară mai specială. Aplaudăm ca la teatru, pac-pac, alea. Bravo. Auzi, mă, vreau să te întreb ceva. Ia zi. Și dacă nu-i pupă nimeni, cum faceți? Vă pupați între voi sau cum? Bă, știi de ce îi îngroapă cucurul în sus? Nu știu, nu știu, chiar. Când vin neamurile duminica la biserică, la cimitir, așa? Să aibă unde să-și parcheze bicicletele. Te pomenești că-l bătrână avea niște anvelope între buci, da? Cine știe, probabil. Te pomenești, da. La o nuntă de moldoveni, știi? Ce? La o nuntă de moldoveni, știi cum îți dai seama care este ginerele? Știi? Cum îți dai? Care are Adidas și mai noi? Pe cuvântul meu. Bă, du-te, drept. Pe cuvânt, numai că te luași de noi astă seară, de olten, de ăsta. Poți, mă, fii atent aici. Ia zi. Tu știi cum face olteanul testul de paternitate? Nu știu, cum? Se duce la doctor. Pe drept. Ia un praz, îl pragă înăuntru. Așa, și? Și dacă iese mușcat, înseamnă că olteanca e însărcinată. Da. Ia uite, bă, al dracu ăsta, bă, ce le știe el pe toate, bă. Bravo. Cornele, vreau să... Gata. Socru mic, du-te la masă, gata. Te ținurăm în picioare, te-a văzut toată lumea. Păi n-ai ce să faci. Ce? Făcuși varice? A? Încă nu. Mai ai, că seara e lungă. La Marinele, să-ți trăiască franțuzoica. Da, da, să fii sănătos. Să Cornele, știi ce vreau să te rog? Uite, copilașii. Bă, știi ce? Nu-l văd pe nașul, pe George, nu-l văd. Unde s-a dus? Că a zis că ne pupă. Că e nașa, dacă e nașa aici. Auzi, că a zis că ne pupă, că stă să ne vadă, că stă să ne drecu să te ia. Da, uite, că nu. Doamnelor și domnilor, plăcerea mea, în momentul când am auzit că vin și sunt invitat la această frumoasă nuntă, nu i-am spus lui Cornel și de-aia, Cornele, vreau să, poate ești în asentimentul meu, aș vrea, am compus o melodie, adică mă o melodie... Mă gândeam că vrei să furi mireasă, că vrei să înceapă scandal. Nu, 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 că aici mănânci bătaie, e treaba ta. Ai luat-o... Nu, mă, eu te-am atenționat pe tine, eu n-aveam de gând să... Nu, că eu am mai furat toată mireasa și am mâncat bătaie, sigur. Ai și fața asta de pește. Da, da. Tocmai de aceea... Tocmai de-aia am și zis să nu bage peștele la masă, că l-avem pal nostru. Da. Bă, te rog eu frumos. Vreau să vă cânt o melodie de suflet, pentru că... Ce vrei să faci? Vreau să le cânt o melodie, pentru că sunt așezați frumos ca la teatru, sunt zâmbitori, filmează și e păcat să nu le cânt melodia aia mea. Care, mă, aia vrei să o cânti în aia, seara? Aia mea, da, da. Păi treaba ta foarte bine. Aia de-o cânti tu cu mare bucurie. Aia, aia unde am fost la nuntă aia, unde... Bă, nebune, și dăm voie să pe te fii. Pe cuvântul meu, te... Mersi, Cornel.
Cornel. Bravo, Romică, mamă, cu vocea asta extra. Dom'le, nu știți cum cântă Romică, vă jur pe viața. Nu, nu l-ați auzit niciodată cântând. Extraordinar. Adică mai rar găsiți un solist. Marcel Pavel a plecat acasă când am intrat eu, pe cuvântul meu Marcel de onoare. Pavel e... Marcel Pavel i-a crescut părul când m-a văzut. Raul ăsta, Guță, Duță, Luță, Puță, toți ăștia. Nu mai, îi spar la nas, pe cuvânt, vorbesc sincer. De-aia, Cornele, vreau bine, să... Romică, îmi dai voie să fac o prezentare, să te prezint frumos? Da, vreau să mă prezint, da. Că totuși sunt și eu aici așa, e Severin, aproape lângă Craiova, suntem molteni cu toții. Da. Ai văzut că de-aia n-au prea râs la poantele cu oltenii, că ăștia noi suntem naționaliști, nu da. Ca voi. Fraie. Ofticoși, mi-am am înțeles. Deci da. Mă prezint... Romică, ieși și te prezint, știi că te respect și te prezint frumos. Da, te rog. Hai că a venit. A venit și Elvis acum. A venit Elvis. Elvis, te rog eu frumos, ia loc, că vreau să vă cânt ceva frumos. Ce? Stai că nu bagă pește la cus. Stai liniștit. Mai stai, ai răbdare. Ai un pic de răbdare. E emotiv așa, nu știu ce, nu are stare. O fi de la somn, nu știu. Da. Deci, intru da, numai puțin. Da. Da? Numai un pic îl prezint acum numai pe domnul Romic. Mă duc să las microfonul aici, da. La băiatul ăsta, ca să intru eu. Băi, ieși afară odată ca să te prezint. Da. Hai. Păi așa și cobor, da, în ritm de dans. Hai. Flăcări cu alea, da? Hai mă, ieși odată să te prezint. Da, mă prezint frumos. Hai, gogule, ce dracu. Ce dracu, dom'le, cântă pe dacu. Cântă un căcat, ce cântă ăsta, nu cântă nimic. Ia lumea la mișto, ce melodie și este. O să vină, o să se... Și în continuare, doamne, bă, te prezint acum, fii atent. Veți vedea un cântăreț extraordinar, un cântăreț absolut. Cantautor, compozitor, fantastic, fabul... Ce e, mă? Tu ești tâmpit, du-te, mă, și te schimbă, vezi că ești stropit de bostropel pe cămașe, unde? Nu, m-avea puțin să-mi dau ăștia jos de... Păi du-te, mă, dă-ți aia jos, cum să te prezint cu aia? Prezint în chilos, că râde dracu lumea. Nu, mă, doamne, ferește. Să vorbești frumos de mine, să nu mă faci de căcat, da? Păi întreabă-o pe oamenii ăștia ce frumos le-am zis de tine. Nu, nu, gogule, bravo. Romică Țoci, aplauze, vă rog frumos pentru Romică Țoci. Du-te, mă, dracu, te aplaudă. Stimați spectatori, un cântăreț extraordinar. Cântă să moară mama, dacă nu fugiți, nu vă mai repetiți, nu întâlniți nimic. Zici că a venit cu joacărul, așa rage. Stai pre jos acolo să-l asculți pe Romică să moară. Dacă nu-l asculți acum, n-am făcut nimic. Uite, doamna abia a venit să-l vadă. E nebunită să-l asculte pe Țoci. O să vedeți și un cant autor. Este o melodie pe care a compus-o de curând, o melodie fantastică. Băi, te-ai schimbat? Hai că mă întreabă lumea de tine. Ogule, mai puțin vin chiloți, ești nebun la cap. Du-te, mă, și te schimbă. Mi s-a părut că ai strigat după mine. Mă, n-am strigat. Doamne, mai cadă. Gugule, râd copiii de noi. Doamne, mâncățași, bă. Nu mai filmați, vă rog eu din suflet, că suntem penibili, chiar îmi pare rău. Că m-a apucat să las pe ăsta să cânt. Da, este o melodie foarte frumoasă pe care a scris-o el cu măsa când erau mici în... La grădiniță, nu știu. Când a cântat ăsta, nu mi-am dat seama. Eu nu l-am auzit niciodată cântând. Cântă Ciuciu, nu cântă. Hai bă, ești gata? Stimați spectatori, astă seară, într-un show extraordinar, la Severin, la nuntă, la domnul Elvis Presley, zis prună, cântă Romică Țociu! Aplauze! Bă, ne la mișto, Romică Țociu! Cu cine venim, mă? Cu moașa? Ești nebun la cap. Moașa mă ajută să mă îmbrac. Că eram dezbrăcat, eram... Păi atunci ține de aici să mă ajute și pe mine. Mai du-te, dracu, de aici! Păi moașa ajută pe unul, nu pe amândoi. Da, mai am puțin și vin imediat. Ce dracu mă e, mă? Păi haide, mă. Fie spectaculos să cace lumea pe aia. Până vine el, am să cânte o melodie frumoasă pe care am compus-o de curând. Este o melodie extraordinară, începe cu la-la-la și începe cam așa. O melodie pe care am cules-o din zona folclorică Eforie Nord. Mașa, se ia loc. Vă rog, nu vă mai plimbați așa. Totuși, suntem și noi plecați de acasă, vă rog din suflet. E gata, Nea Romica? Bă, țărani, ești gata, mă? Nea Romică?
Ești gata, mă? Du-te, dragul, vină un coace. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, astă seară, la Severin, la nunta lui Elvis, cu frumoasa Isabela, cântă domnul Romică Țociu, aplauze! Hai mă, vină, dracu, extraordinar! Ce bun, ți-ai luat? Ce faci cu ea? Vreau să și cânt, să vadă lumea că suntem dă-ne dracu de aici, că îi rupem și arcușul. Da. Aveți în fața dumneavoastră taraful fraței Floacă. Da, mersi frumos, Gicule. Frații Flocea, da. Da. Nea Romică, te-am prezentat. Te rog. Nu, lasă, nu, mersi. Mai trebuie să mai pun niște bani, că mai chinuit să mor dacă te mint. Hai, te rog frumos, hai. Te-am rugat frumos, bă, vrei și noi un stativ. Bă, să moară mama asta. Ce muzică am tins, doamnă, dă-l trecă. Nervi, să ești prea gros, să moară mama. Da. Noi vedem din două jumătate după. Da. Intrăm, Cornele, Romică, da? Romică, nu, te rog. Da. Am plecat, v-am pupat. Mersi, Cornel. Vă las cu Romică, Țociu. Mersi frumos. Aplauze pentru iubitul meu prieten. Mersi, Cornel. Nu-l închide. Păi de ce-l închizi? Ce-i? Lasă-l acolo. Tu ești cu laptopul? Da? Punem și mie piesa 16. Numai puțin, că o să, nu știu cum dracu o să fac, că aveam nevoie de un stativ, dar nu mai contează acum. Lasă-mă, nu. Piesa 16, da? Te rog. Ce? Pe cine dracu a furat-o? Păi am venit cu 16 piese în coace, ce dracu? Ce dracu, mă, ne-a apucat să furăm piese unul de la altul? Cornele? Bă, alo, Flocea, vin-o dracu cu an. Ia uzi că nu e piesa 16. Nu e piesa 16, că tu mi-ai zis că e 16. Pe cuvântul meu de onoare, dacă e. Ia uite, mă, mă faci dracu de râs aici, așa, ne-am spus, dar oameni, m-am pregătit. Stai, mă, acum, luăm omul la bătaie. Stai, dracu, cum... Nu ne-a, dar dacă... Stai, mă, bă, stai, mă, Gicule. Stai, mă, bă, scandalagiu, ești, mă, mâncățăși. Ai răbdare, două minute. Stai, mă, piesa 16, stai, mă, un pic. Stai, mă, vezi dacă e. Auzi, Cornele? E? Nu e, mă. Dă-o, dracu, vină încă puțin. Dă-te mai încolo, așa, pe cuvântul meu. Lasă-ne-n pace să mâncăm și noi o bucată de pâine. De nu mi-ai firmat și șnițul și tot mi-ai. Cornele, am o rugăminte, că, uite, e lumea adunată. Vreau să mă ajut tot până cum? Când. Cum să te ajut? Să-mi o strângă-n un pic la ceva. Mă, du-te, drăguț, aici, cum adică să-mi o zgudui așa, adică, înțelegi, să faci să se audă bine. Cine, mă, eu să-ți o zgudui, bă, nebunule? Nu pe-a mea, mă, să o zgudui așa la ceva. Pe-a mea? Pe-a mea, pe-a ta, pe-a... Lasă-o, că-i zguduită destul de mai. De-aia zic, știi, că dacă tu mă acompaniezi, faci așa ca salata de băuf, ca ălea, ca aia, știi? Să-ți fac atmosferă, ce atmosferă, vezi? Da, atmosferă. Bine, Gogule. Lasă jos, dă-i microfonul lui. Nu microfonul. Numai puțin, stimați spectatori, că începem imediat. Ce face? Mă încălzesc cum? Păi sunt 30 de grade afară. Unde, dracu, te mai încălzești? Hai mai repede ca să intri. Oasele, da, hai. Și tu te dezbraci. Doamne, să moară mama aici. Mai rău ca Delia. Bravo. În viața ta n-ai avut haină de aia. Dă-și tu 50 de euro și fă poze cu ea. Gicule, lasă-l mă în pace, hai. Gata? Ești gata? Hai, ca să intru și eu, să las Vioara deocamdată, că după aia intru cu Vioara. Numai puțin, stimați spectatori, hai. Ce faci? Încep să mă enervez. Hai, enervează-te și hai, dracu, odată că intră peștele, trebuia să intre și friptura, hai. Deci, mamă, ce nervos suntem! Enervează-te încet, da? Hai. Atenție pe ea, 3 și... Ce? Să mă enervez. Stai. Zi. Să moară mama de ți-ar sta toate drepte ca părul. Hai să moară. Zici că ai mușcat din grenadă, Gogule. Să moară mama. Hai, ești gata? Pe ea, 3...
Și ai zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai, zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai, zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai, zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai, zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai, zis mama către mine, către mine, către... Ai zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai, zis mama către mine, către mine. Dar ce dracu ai, mă? Intră dracu odată în melodie, că e lungă rău de tot. Păi mai aveam puțin și intram în strofa a doua. Serios? Da, jur. Te rog eu frumos, nu te băga, te rog eu frumos. Știi că te respect și nu știu că mă te pup, hai. Hai că poate facem și un copil până terminăm de cântat aici. Da, facem cetățean Drobeta. Hai, ești gata? Pe ea, trei și... Ha! Ce dracu-ți mai face? Mă fac ca maică. Mară, mama, zici că ești ciocănitoare, Gogule. Păi lască Dumnezeu. Pe ea, trei și... Hai zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai! Zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai! Zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai! Zis mama către mine, către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai! Zis mama către mine, către mine, zis mama către mine, către mine, zău. Hai! Zis mama către... Băi, nebunule, asta e melodie. Ne-i la mișto aici. Așa se cântă. Ce mai aveai puțin? Taci, dracu, din gură. Ascultă muzica aici. Stau în parte, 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 băi. Stau în parte, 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 băi. Stau în parte, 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 băi. Stau în parte, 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 băi. Stau în parte, stau în parte. Ce vrei, mă? Stai în parte, dar de ce dracu stai în parte? Că mă scoți din sărite. Stau sau ce zice măta către tine că m-ai nebunit de o jumătate de oră. Asta e melodie, mă. Pune-mă pe vioară să cântăm ceva frumos. Ca să vedeți că avem tangențe cu muzica și cu folclorul. Mai puțin să-mi acordez da. Cauasta. Ce trecu, mă, nu mă acordai, mă? Păi ți-am dat patru coarde aseară, unde-s restul? Au plecat. Dacă nu le-am dat bani, eu ți-am spus că nu stau. Do major. Mă duc să-l iau de la mașină și... Băi, stai, mă, do major la vioară, ce? Poftim. Doamne, zici că a venit cu jocăl. Am să cânt o melodie, stimați spectatori, o melodie pe care am cunoscut-o recent din zona folclorică Eforie Nord. Sună cam așa, da? Vă rog să filmați. Cu dedicație specială pentru domnul Elvis. Imediat. Lele de la oră știem la ra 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 ra. Hai că ești nebun la cap. Te-am chemat aici să faci ca puiul de măgar. Stai-și, dracu, din gură. Poftim? Am înțeles. Lele de la oră știem. Poate zici ceva. Ai vins cojoace în Eforie. Și când faci în mare baie. Ai miroșa brânză de oaie. Ai miroșa brânză de oaie. La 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 la. Că nu te-ai spălat la cor... Băi, ești nebun la cap. În primul rând, Lelea de la oră, știi, este o doamnă. Da? Păi n-avea cum să se spele la cenare. Da? Nebunule. Și acum cu dedicație specială pentru domnul Elvis. Te rog frumos, da. Am o melodie, nu mai puțin. Da, da. Mă acompaniezi sau mă ții de frate? Da, am înțeles, nașule. În grădina lui Ion, în grădina lui Ion,
Să mai danseze, puțin, domnul Romica. Mai puțin, că mă doare spatele, că am avut aseară o cumetrie... Îl doare cățăitoarea, lasă. Mai periculoasă un pic. În grădina lui Ion. Așa. În grădina lui Ion. Bravo, Cicule. Cum eram aici? În grădina lui Ion. Bravo, așa. În grădina lui... Ah! Ai toate păsările, dorm, Ei, toate păsările dorm și pentru Nea Georgică să trăiască. Toate păsările dorm, toate păsările. Hai că a venit și Nașu, vă, aplauze, vă rog frumos, la jumatea numărului. Nu că Georgică ne știe. Georgică ne știe. De câți ani ne știm, Nașule? De cât? Da, 20 de 15 ani. De 17 ani? 17 ani. Mamă, ce păr aveam, mai ții minte? Da. Aveam părul pe spatele, aveam, dă-mă dracu. Aveam păr în nas. Aveam de 40 ăsta în coloană, da. Ce... Ai toate păsările, dorm. Bravo. Toate păsările. Păi dă-le dracu, trezește-le odată, ce le-ai dat diazepam? Hai, intră și cântă-i lu... A, numai una e somnambulă. Așa. Și zboară din... Au! Zboară din pom în pom. Dacă nu nimeream pomul, ne dădeam dracu. Doamnelor și domnilor, vreau să vă cântăm o melodie de sezon, pentru că la mare acum este nebunie. Tocmai de aceea vrem să... Te rog frumos. Nu, nu, mai bine o cântăm pe aia și închidem cu aia. Te rog eu frumos. Sigur da. Că da. Te rog frumos, deschide-ne și noi. Unde-i băiatul cu draga Neni? Te țin minte pentru stative. Să moară mama dacă te mint, să vezi bătaie ce-ți dau. Deci, numai puțin, vă rog frumos să cântați cu noi. Este o melodie de sezon. E gata? Ia! De sezon fără palton. Hai, din palme, hai! Bravo! Bine, Cicule, ia-uzi! Și... Grea-i viața, frățioare, cip, cip, cirip și pa, când e nevasta la mare, cucu și pupăza, plaja-i plină de femei, cip, cirip, cirip și pa, de ce dracu s-o mai iei, cucu și pupăza, lasă-mă, nevastă, lasă-mă să mor pe plajă la eforie și cu mușchiul gol, pardon. Lasă-mă, nevastă, lasă-mă așa, lasă-mă mâncata și nasul ca o dambla. Hai, da, șa, șa, hai, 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 hai. Balade și-a nevasta la mare, ăsta-i boier, ia-o-s. O iau fiindcă o iubesc, cip, cirip, cirip și pa, vreau să mă înveselesc, cucu și pupăza. Când de dracuț este milă, cip, cirip, cirip și pa, din bărbat ajungi că milă, cucu și pupăza. Lasă-mă, nevastă. Auzi, Cicule? Ce e, mă? Domnul ăla din spate, de ce nu râde? Păi cum să râdă dacă a fost cămilă toată vara? Aha. Vai de capul lui, ia așa, ia copilul, du copilul, ia găleata, ia soacra, ia pe dracu să te ia. Hai! Să vă spun ce am pățit eu la mare cu nevastă mea. Pe cuvântul meu. Ia și, mă. Ascultă-mă aici, ia auzi. Într-o zi m-a prins cu mâna, cip, cip, cip și pa, pe o pupăză la una, cucu și pupăza. Stai nevastă, nu da tare, cip, cip, cip și pa, cu tine am ca să nu zboare, cucu și pupăza. Lasă-mă, nevastă, lasă-mă să mor pe plajă la pupăză și cu mușchiul gol. Hai! Lasă-mă, nevastă, lasă-mă așa, lasă-mă mâncața-și gura, cam o dambla. Haide! Șa, șa! Ale dracu, ai văzut cum stau pe plajă? Te văd cu nevasta cu ochii pe tine. Nesimțitele. Nu te mai uita ca pura asta? Cip, cirip, cirip și pa. Nu vezi, că sunt cu nevasta, cucu și pupăza. Și se supără Adela, cip, cirip, cirip și pa. Și ne bate cu umbrela, cucu și pupăza. Lasă-mă, nevastă, lasă-mă să mor pe plajă la eforie și cu mușcul gol. Lasă-mă, nevastă, lasă-mă așa. Bă, dai dracu ce ai prins. Du-te în creasta mea. Haide! Gicule, e nenorocire pe plajă, ascultă-mă. Ia zi. Fii atent. Unde dracu să te duci? Cip, cirip, cirip și pa, că pe plajezi numai buci, cucu și pupăza. Bușii crașiță ți-ai coale, cip, cirip, cirip și pa, de te bagă în damblale, cucu și pupăza. Lasă-mă, nevastă, lasă-mă să mor pe plajă la eforie și cu mușcul gol. Să știe. Lasă-mă, nevastă, uite-mă pe lasă-mă pe așa, așa. Lasă-mă mâncața-și gura, cam o dambla la ea și... Haide!
Aventuri la Marea Neagră. Fii atent. Ascultați-l pe Palade. De fapt mi s-a întâmplat mie. Ia. Odată m-am îmbătat, cip cirip cirip și pa, cu una m-am încurcat, cucum și bubânză, m-am umflat ca cucum pene, cirip cirip și pa, de-am rămas fără ismene, cucum și bubânză. Lasă-mă nevastă, lasă-mă să mor, cu mâna la pupăză și cu muștru. Lasă-mă nevastă, lasă-mă așa, lasă-mă mâncați-aș gura ca Modan Blanc. Ultima strofă, atenție, este numai pentru doamne. Ascultați versurile, ascultați puțin. Dacă te bate năpasta, cip cirip cirip și pa, tot mai bună e nevasta, cucu și pupăza. Mă iubește și mă știe, cip cirip cirip și pa, și-mi dă și pe datorie, cucu și pupăza. Iartă-mă nevastă, iartă-mă că mor, nu mai vreau la eforie, nici cu capul gol. Iartă-mă nevastă și o sticlă cu vin. Iartă-mă nevastă, vreau la Severin, băi! Mai tare muzica! Deo! Cornel Palade! Amigă Ciociu! Vă iubesc, să vă dea Dumnezeu sănătate, mulțumim! Băi, un public extraordinar! Să fiți sănătoși, Casă de Piatră! Vă iubim, mulțumim frumos, Cornel Palade încă o dată. Romin Cățociu, și vreau să încheiem cu melodia noastră de succes, aia frumoasă. Care? Te rog frumos? Da, aia cu lăutarii, sigur, ca să știe lumea de unde e. Nu de aia, dar mi-e frică să nu mi-o fure Rizescu, pe cuvântul meu. Hai! Hai! Mă cântam și la vioară, dar ne-am... Dă-i cu sacâși. Ia-uzi! Noi suntem lăutarii cei mai buni, n-am mai mâncat de două săptămâni. Noroc cu Elvis. Cântăm la nuntă și la cumetrie, de două luni am prins o sintrofie. Am mai cântat ceva pe Ișolea, hei, dar n-am sub nici măcar o acadea. S-o dau pe-a mea. Că nu știu cum dracu te ne pică, frate. Iau! Numai de la nesponsorizate. Hai! Cântăm de dor, să vă aud! De amor, de ochi, așa, așa, când așa. De orice doriți. Și în spate! La foment, păi n-am cu ce plină să o țiți. Divorțați și căsătorit. Ia-ți, băi! Arde-o pe cumetra! Arde-o pe măta! Ce scuze! Și... Credeam că o să scăpăm de belele, Ciuciu! Și-or să dea barosanii cu lovele, Mucles! Acum după 2 ani de la votare, ne dau aleșii bani de lumânare. Arse iar focul! Cântăm la senator și barosani, că ăștia este singurii cu bani. Cântăm mereu, cântăm de bucurie, cântăm orice că suntem pe felie. Și cântăm de dor, de amor, de ori, hai, hai! De orice doriți, la pomeni, la meseni, divorțați și căsătoriți. Hei! Să vă dea Dumnezeu să sănătate! Nașule. Mersi mult, să rămână nașa! Aplauze pentru nașul! Să rămână aplauze pentru prietenii noștri, pentru gineri și, în primul rând, aplauzele noastre pentru dumneavoastră, un public extraordinar, să ne vedem sănătoși, vă iubim și vă dorim toate cele bune. Vă așteptăm afară la sesiunea de fotografii, până vine ăla cu maimuța, faceți poze cu ăsta, da, cu maimuțoiul Palade, da? Vă aștept și mulțumim pentru aplauze! După 12 noaptea! Domnul Romica o să vină cu număr de striptease, da, o să vedeți un fizic inegalabil. Așa ceva în viața dumneavoastră.